Ceasul este instrumentul cu care măsurăm timpul. Astăzi vă voi arăta cum se fixează sau se citește ceasul atunci când arată o oră fixă sau jumătate. În primul rând, observăm cele două limbi ale ceasului. Limba mică este îndreptată cu vârful spre numărul 2. Asta înseamnă că este ora 2. Limba mare este îndreptată, este în poziție verticală, cu vârful în sus, spre numărul 12. Asta înseamnă că este ora fixă, indică ora fixă. Deci, dacă ne uităm cu atenție la ceas, observăm că este ora 2 fixă. Atunci când limba mare parcurge întreg cadranul ceasului și se poziționează din nou la numărul 12, limba mică parcurge distanța dintre numărul 2 și 3. Asta înseamnă că a trecut o oră și acum suntem la ora 3. Atunci când limba mare parcurge doar o jumătate de distanță și se poziționează vertical cu vârful îndreptat în jos, a trecut o jumătate de oră, pentru că limba mare a parcurs doar o jumătate din cadranul ceasului și avem ora 3 și jumătate sau 3 și 30 de minute. După ce parcurge și cealaltă jumătate a cadranului, suntem deja la ora 4. Astfel se citește și se fixează ceasul la ore fixe și la jumătate.